Bună ziua, dragi copii! Astăzi vom vorbi despre figuri geometrice și vom face cunoștință cu cercul. Haideți mai întâi să vedem ce este acela un cerc. Cercul este o figură geometrică și are formă rotundă. El nu are colțuri. Cercul este alcătuit dintr-o infinitate de puncte care se află la aceeași distanță față de centru. Haideți să vedem ce putem desena cu ajutorul unui cerc. Iată, o minge. Mingea este rotundă. Să vedem ce am mai putea desena noi dintr-un cerc. Iată, trasez un cerc galben și de jur împrejur trasez mai multe linii, astfel încât să obțin ce? Un soare, foarte bine. Și soarele are tot formă rotundă. Ia să vedem ce obiect mai are formă rotundă. Priviți, aceasta este o roată. Și roata, tot cu ajutorul cercurilor, o putem desena. Ia să vedem dincolo de acest cerc. Oare ce obiect se ascunde? Haideți să descoperim. Este un ceas și acest ceas are tot formă rotundă. Dar dacă trasez un cerc, iar în interiorul lui mai trasez niște linii, ce obținem? Ce credeți că am desenat? Foarte bine ați ghicit, este o pizza și pizza are tot formă rotundă. Dar cu ajutorul unui cerc verde, ce obiect putem desena? Ce obiect ar putea avea formă rotundă și culoare verde? Ia să vedem. Un pepene, bravo! Iată ce am pentru voi! O față zâmbitoare. Și fața zâmbitoare o putem desena tot cu ajutorul cercurilor, pentru că atât ea cât și ochii au tot formă rotundă. V-a plăcut să descoperim împreună cercul? Dacă da, atunci vă invit să priviți în jurul vostru și să descoperiți obiecte care pot fi desenate cu ajutorul cercului, adică obiecte care au formă rotundă. Vă mulțumesc pentru atenție și ne mai auzim! La revedere, copii!